Bună ziua! Pentru activarea contului de Office 365, accesăm site-ul universității, găsim bannerul de Office 365, accesăm butonul de student, completăm aceste câmpuri cu informațiile solicitate, anul înmatriculării, specializarea și numărul matricul de pe carnetul de student. Aceasta este adresa, contul de utilizator, parola. Pentru a activa acest cont, trebuie să accesăm portal.office.com. Introducem contul de utilizator, parola primită care este temporară, reintroducem încă o dată parola și generăm o parolă nouă care trebuie să conțină litere mari, litere mici, numere sau semne de punctuație. Trebuie să fie aceeași parolă în ambele câmpuri. La prima autentificare ni se va cere să ne setăm numărul de telefon și o adresă de e-mail alternativă pentru a o putea reseta ulterior. Dacă sunteți pe calculatorul personal, puteți salva datele de autentificare, dacă nu, mai bine să bifăm. Acesta este meniul principal de Office 365.